Marius și mai mic la un nou episod. Astăzi sunt la rândul de... Mihai. Hai. Hai la luptă. Vă rog să vă abonați la Orășan, că ne ajutați foarte. Hai, dă. Am sărit. Tu nu primești cu Nicu, da? Nu, mă, ce ai? Tu nu ești cu mine, nu? Da, dar n-am hack-ul. Pot să-ți și arăt. Mă, bun. Ești cu mine? Da. Ești cu mine? Da, sunt cu tine. Păi cum mă? Ultimul, mă, Tug Life. Tag Life. Ești nebun sau nu? Cred că nu, dar o să ne întâlnim pe mid. Da, nu știu nimic. Vedem cofere OP. Ok. Când o să fac și eu canal, fiindcă acum am cont recent, dar o să trebuie să fac canal. Da? O să fac canal. O să vă abonați și la mine, fiindcă și o să mă Da, și la el. Cum o să te cheme? Păi zi de acum, cum o să te cheme, să-ți fac promovare. Cred că Tag Life sau... Nu, așa, nu uita să vă abonați la el, nici la mine. Stai să fac canal, stai. Ba, ai chest plate. Da, de Iron. Eu am de diamond. Și am de Diamond de Mie mine. trebuie o cască. N-am. Din păcate. Te-a dus în mijloc. Eu. Și cred că s-a aproape full Și eu m-am diamond. dus, am picat, băgat la și piciorul. Da, sunt full diamond. Ești full diamond? Da. Hai, du-te, vezi că e unul după tine, acolo. Ai. Dar greu e, bă, să bați pe unii care te atacă prin surprindere. Da, și fac o recomandare serverului. Da, hai în apă. Vreau să fac o recomandare serverului Pixelland 1 pentru 1.8 și vreau să și pe face Skywars, Egg War și mai multe chestii. Vreau să, Da, dar numai noi doi, da? că uitați IP-ul pe net, pe Google, IP-ul sau las până doar să pună IP-ul pe la prezentare, încă Pixelland. Scrie Splash OP. Da, știu, știu. Ce? Știu că după aia mi-arată lavă, știi? E foc. Da. Ce-mi place mapa asta. Dacă o să fiți pe Pixelland și să vedeți unul TechnoSword, să știți că eu și joc și eu pe Pixelland cu TechnoSword, a fost primul meu cont cybertehnologică. Ești full iron. Tu? Da? Eu așa și așa. Am diamond. Și eu o cască. Eu am chestplate și buți. Păcat că n-am nici pantaloni și nici cască. Facem timp? De niciun fel. N-am nimic. Facem timp? Da, facem timp. Bă, da, am cască și din astea. Da, Eu mă duc în mijloc, mă sacrific. am vreo 3 îndreptărilor. Câte ai? 3, ți-am zis. Și eu, mai am 4 acum. eu sunt mijloc. Dacă s-a auzit o voce, să știți că nu știu cineva. Și să știți că eu. Bă, n-am niciun. Mă cop să sparg, să nu chestii, dar las că nu-i bani. Sunt aproape full diamond, mai trebuie un chest plate. Hai că ăștia slabe amândoi. Ăștia Unde nu ești? pun la PvP. Că eu și eu să vin la tine. Eu văd dacă nu muri.
te văd, hai la mine. Hai. Da, să mă duc să-i bag pe ăștia, să iau niște chesturi pe aici. Am Bă, de găsit. ce a murit? Tot le ia mă alea, dacă vrei. Unde mă duc? Te văd. Ciudată la mine, bă. Ciudată la mine, de las că mă duc pe el. Doamne. Bă, pica ca prost. Haha. Fail! Army. Hai, Las că nu-i. mă vezi? Am vreo 428 Stai, bă, score. la mine cred că e pe normal. Fog. Stai chill, bro. Hai. Dacă vă place skin-ul, Hai. dați un like pentru skin-ul meu. O, noi doi, ești lângă mine, Tim. Da. Și dați un like și pentru skin-ul lui Lava, lui Darius Arășan. Bă, dar tu ai zis că faci YouTube cu Deiu. Care, mă? Deiu. M-a răzgândit. E mai bun ca mine la Minecraft. Nu. Și l-o dezistă la mă. Bine. Deiu, dacă te uiți la videoclipul ăsta, să știi că ești un om de treabă și Da. să știe toată lumea că ești de treabă. Și nu am ce să zic. Continuă să fii de treabă. Și hai să-l ajutăm pe Orășan să ajungă la 100.000 de abonați. Cât? 100.000 de abonați. Ia. Am că să pot, decât faci muncă. Păi se poate, da. Ia, frate. Păi îți dai seama. Eu vreau să vin la tine, dar... Și acum vreau să mă duc. Dacă vrei să vă apucați de YouTube și nu știți ce programe să vă alegeți, vă dau eu niște programe. Filmora pentru editat sau Adobe Premiere Pro, care Eu mie mai trebuie chest plate, diamond, nimic n-am. pe eu am un chestplay de Diamond și ce prost. Eu mă omor. Ai aruncat TNT? Da, Tu? da. Hai la mine să-mi dai ceva. Stai că am numai pentru mine până acum. Până acum? Nu, stai că vin eu la tine. Poate am dubluri, știi? De armură. Ce armură. Să mă păzești că vin cu Stai, blocuri. eu nu mă uit la tine, am problemă. Hai că am dubluri de armură. Nu, hai. Dar măcar mai ai... Nu, hai la mine, poți? Nimerești la mine. Bă, dar vezi că am dubluri de armură numai pantalon și pantalon de diamond am și nu, chestplay de diamond și pantalon de iron. Strele. Trebuie un chest plate. Chest plate. Cred că stai. Nu, hai că te văd acum. Eu te văd. Ai Optifine? Uitați, tu ai capă. Da, o capă. Dar acum, bă, dacă mergi în față, cum te uiți așa, dar mai aproape, știi? Ce? Știi dacă mergi în față, știi cum te uiți așa mai aproape? Da, Să vezi, cum? Optifine. Știi? Eu, bă, am vrut să merg către ce și m-am întors înapoi. Hai la mine, fii atent. Uită-te către mine. Hai că nu te văd de aia problemă. Uită-te. Spre mine, ca să te văd. Uită-te spre mine. Așa? Hai să-mi dau zoom mai mare. Hai să-mi dai. E la mine? Da, vină tu la mine. Hai să-mi dau zoom. Și ai vreo sabie.
Te văd. Nu, hai la mine. Trebuie să dau ceauncurile. Așa. Dacă nu dă unul, îți bag o sală. Na. Bă, suntem noi doi. Dar nu, hai, dă, că facem tot așa, lasă. Hai, vino. Fa. Suntem noi doi, bă. Bă, A câștigat! ai câștigat? Nu stai, că e tot cu hack. Da, iar intri cu hack-ul, da? Și să nu tine. Ai câștigat, nu bine. Da. Chiar crezut de treabă, bă. A, bă, uitați că și tu ai făcut așa, taci, că ai mai făcut și tu, recunoaște. Am făcut doar o dată. Eu am făcut și cu Căti. Da? Odată. I-am dat cu tine întâi un cap. Haide, bă. Da, că eu m-am dus după hack. Stai. E viața mea. Apoi nu mă mai joc cu tine, îți închid. Dacă ce hack-ul. Păi de ce? Păi da, nu vreau, na, uite. Dacă nu e Hai la sens, Big Battle, că nu mai am chef. Nu intri cu hack-ul, dar la Big Battle. mai joc un pic la Skyward, bine? E. Nu încă o tură. Să câștig. Păi acum n-ai visam așa. Mă rog. Să deschizi bil ăsta. Mihaița. Bă! O ieșit. Nu știu de ce, dar... A ieșit, Mihai. N-am ieșit, mă. A, n-a ieșit? Și îmi trebuie... Gata. Hai la bloc party, că s-a deschis. Stai. Da, mă, că eu sunt mijloc acum. Și... Mai e cineva în mijloc. Că-ți fur Nu știu că daie. ești la bloc party. Ok. La bloc party? Mhm. Cum e ăla? Stai. Îți dă un bloc în inventar și trebuie să te pui pe blocul ăla. A, tu intru. Hai, da. N-ai cum să nu știi, mă. Acum vă spun eu. Acum o să câștig și runda asta. Stai să scriu ceva. Minus 10. Mița, Da. unde ai fost? Ce? Ai fost? Hai la bloc party, hai la bloc party. Nu a fost, stai.
plouă și ne inițiază. E băgat iară la un meci. Da.
Mi-e frică că mă rup aia în mijloc, da. Numai unul a murit. Și urmează al doilea, adică eu. Dacă nu o să-mi iau unul mai bine. Fraiere, fraiere. Activă. Oh, că l-am omorât pe ăla, dar n-am putut să nu mă pe ăla. Erau doi, frate. Mai mult așa să joc. Nu pot să dea piciorul, nu am picior. Hai, ciudat. Da, nici papa. Cam te coace. Glumeam, nu încheiem episodul aici. Acum pe unde suntem mai... Unde mai bine pentru mine să încheiem episodul. Pleacă. Caut blocuri. Vreau la mijloc, dar după aia merg ea și... De-abia am săgeți, l omoram pe ăla, de-abia am săgeți. Am săgeți. Oh, nu mai știu ce afară. Wow. Și dacă e că câți ani ai cu bulgari. Oh. Oh. Așa. Arca. Acum folosesc ăla să zic mai tare. Pe asta, ce pe asta îmi place. Pot să-mi înceantez la mijloc.
Hai mă, începe. 10, 5, 2, 1. Yes, yes, yes. Nu l-au din ăsta. Yes. Tacticul Uctam. Poc. Nu. Poc. Părând, da? Oh. L-am bătut. Cam atât cu acest